Special pentru episodul ăsta o să urmeze un blind tasting între domnul Alin aici de față și domnul Liviu aici de față. What the fuck? What the fuck? Dude, what the fuck? No! Mistakes have been made. Bros, Salutări! bine ne-ați regăsit. Iată-ne aici. Iată-ne din nou aici. Unde suntem astăzi, Liviu? Astăzi am venit în punctul 0 sau cum ar spune alții, ground zero. Foarte frumos. Pentru cei care nu știu despre ce este vorba, deși mă îndoiesc. Da, să vă fie rușine dacă nu știți. Astăzi suntem în, era să zic Pipera? E aici Pipera? În vecinătate. În vecinătatea Piperei. Zona Aurel Vlaicu. În zona Aurel La Vlaicu. hangar. Exact. Numele locației ales de Ground Zero pentru fabrica lor și de asemenea brewpub-ul lor. Lucru unde se și servește berea făcută în aceeași locație. Corect. Alături de noi cine este dragul meu, Liviu? Matache. Bine te-am găsit. Salutări! Mulțumim frumos că ai fost de acord cu toată nebunia asta. Vă mulțumesc și eu, băieți, pentru interes și vizită. Abia așteptăm. Tu ce rol joci mai exact pentru Ground Zero? Care-i treaba cu tine? Șef, ai putea spune, sau mai degrabă stai în spate și lași magia să se întâmple? Bună întrebare. Rolul meu în ultima vreme, în ultimii 2 ani, a fost diferit față de ceilalți 5. Practic având 7 ani de când m-am apucat de chestia asta. Cei 7 ani de acasă. Rolul meu inițial a fost de investitor. Așa? Și pasionat de domeniu. Ok. Bun. Practic aveam o sursă de bani pe care voiam să o investesc într-un business. Eram foarte pasionat de domeniu și fusesem introdus în lumea berii craft de fratele meu. Fratele meu nu făcea foarte multe lucruri atunci. Eu practic aveam sursa de finanțare și am spus să ne unim forțele, să ne dedicăm toate eforturile în direcția asta și să încercăm să punem pe picioare o fabrică de bere craft, cum practic nu mai exista în România în momentul respectiv. Erau abia începuturile acestui curent care ușor se făcea cunoscut prin restul lumii și la fel și eu țin minte că în perioada aceea beam doar importuri sau poate un zăganul sau o terapia pe unde mai prindeam, dar cam ăla era nivelul, adică nu prea puteai să găsești beri românești sau făcute de români, dar după trendurile actuale. Și acum, bine, după cum v-am obișnuit, există un origin story în partea de interviu, dar țin minte că în 2013 am intrat într-un bar în centru vechi și am văzut că aveau la draft IPA, Pale Ale și un Imperial IPA făcut de artizan român. Și eram, stai, ce? What? Cineva a început să facă IPA în România? Cine sunt băieții ăștia? Nu înțeleg, trebuie să beau tot ce au făcut până acum. Așa că spune-ne un pic despre, ok, hai până ajungem acolo, ce anume va determina totuși pe voi să faceți bere craft? Adică care a fost punctul 0 pentru voi de fapt? Bun. Voi fi cât pot de deschis. Momentul ăla a fost... Momentul ăla pentru mine a fost atunci când am descoperit Punk IPA de la Brewdog. Bere foarte bună. Băieții ăia m-au îmbolnăvit. In a good way. In a good way. O boală... 2020 cu îmbolnăvit. Da, știu, m-am gândit la chestia asta. Mi-au spus că sunt un prost, că tot ce știam eu despre bere este o poveste frumoasă vândută de niște băieți care asta vând povești frumoase și mi-au schimbat percepția despre ce poți să experimentezi cu un pahar de bere. Ne-am dat seama că poți dintr-un pahar de bere să ai o experiență fascinantă de gust, de mirosuri și
efectul alcoolului încă să-l resimți și chiar să ai un efect mai bun asupra corpului, nu neapărat o mahmureală puternică sau dureri de cap sau așa mai departe, poți să te distrezi cu alcoolul, dar o faci într-un fel complet diferit. O experiență completă, nu-i așa? Exact. Și plăcută, adică nu doar starea de m-am bătat, ce plane. Nu, hai să mă bucur până ajung la starea aia. Când am spus că ai o experiență diferită, de fapt, toată berea industrială îți livrează aceeași experiență. În berea craft nu ai o experiență diferită, ai mii de experiențe. Sunt o tonă de povești. Mii de stiluri de bere reinterpretate, refăcute, cu care poți să faci cu fiecare câte o experiență. Din berea industrială e aceeași chestie pe care o bem cu o altă etichetă. Exact. Te mai minte unul frumos și îl mai crezi că asta e mai amăruie, asta e mai nu știu cum, dar în principiu ai aceeași rețetă de bere, ai ingrediente super asemănătoare, le bagi acolo, iese produsul. În momentul în care am văzut că în toată lumea există producători în țările dezvoltate și am văzut că în România nu face nimeni asta, s-au legat lucrurile, nu știu cum să spun, a devenit o misiune, o ambiție personală. Hai să facem asta. Nu? Exact. A fost, dar nimeni nu face chestia asta în România. Ce bem aici? Pentru că... Asta vreau să zic, ne-am luat cu vorba. Da. Oamenii sunt curioși ce bem. Da. Știu că menționam că erau 3 beri pe care am apucat să le degust de la voi atunci la începuturi și asta este una din ele. Este pale ale-ul vostru, nu-i așa? Da. Rețeta asta e un sessionable pale ale. Acum este un pic mai mult spre IPA decât atunci când l-am făcut. Adică are un pic mai mult hamei. Că practic nu i-am făcut altceva, doar am schimbat puțin din hameiurile pe care le băgăm. Și pentru un sessionable pale ale clasic ai putea spune că are un pic prea mult hamei. Așa. Dar am amestecat oricum stiluri de-a lungul timpului cât să nu fie o rigurozitate. Exact. Dacă ai un hamei în plus, din nou poți să-l încadrezi cam unde ai vrea. Ce bem noi astăzi? Sessionable Pale Ale. Așa. Denumită? Easy Rider. Easy Rider. Este practic produsul pe care noi îl propunem ca și tranziție pentru oamenii care sunt interesați de domeniul berii craft. Este o bere care îți provoacă o reacție în gust și în miros, dar nu atât de puternică precum un IPA. Nu-ți dă experiența aia nebună de toată gura umplută de amăreală. Este o bere puțin mai light, aș numi eu, mai ușoară. Cred că e și cea mai light bere din portofoliul vostru. Cea mai abordabilă. Exact. Așa este gândit produsul pentru cei care vor să facă pasul către domeniu. Și cu asta ne distrăm acum. Ce părere aveți? Mie nu-mi place absolut deloc. Trebuie să nu mi-asum nimic. Nu, este foarte bună. E berea cu care am început când am venit aici. Că am zis, hai să vedem până facem toată treaba cu setup-ul, cu nu știu ce, cu ce să încep. Cunosc Imperial Fuck. La care o să ajungem. Îl cunosc, știu ce poate. M-a doborât de multe ori, aș putea spune. Nici nu e greu la cantitatea mea de corporală. Exact. E foarte abordabilă, e easy to enjoy și o recomand din toată inima. Bun. Avem un origin story, noroc pentru asta. Cheers. Noroc și vouă, Craft Bros. Practic, acum începe școala pentru Ground Zero. Cei 7 ani de acasă s-au dus, ați avut perioada în care ați experimentat, v-ați lovit de chestii, v-ați dat seama cam cum funcționează lumea. Un nou capitol? Începe un nou capitol. Ai dreptate și fix ce ai rostit, aproape cuvânt cu cuvânt, este povestea proiectului nostru de refresh a brandului. Ok. Avem 7 ani, 5 ani de când suntem pe piață, 7 ani de când am făcut firma. Ca identitate exact. pe piața craft. Matache Beraru a fost înființat acum 7 ani. Aia este firma din spate. Practic, tot proiectul de refresh al brandului nostru se bazează pe experiența acestor 7 ani. Luăm în considerare ce am învățat, ne facem produsele mai bine înțelese de piață, ne stabilim niște direcții clare de dezvoltare care să fie transparente și de înțeles de către consumatori și încercăm să mergem pe ele cu încredere și foarte multă determinare, indiferent de ce o să se
intersecteze cu planul nostru. Îmi place ce aud. E fix ce trebuie. Asta e atitudinea pe care trebuie să o ai când îți dorești să duci lucrurile la următorul nivel. E tot ce ai spus tu e Cuvânt bun, cu cuvânt, e bine. e super bine. Dar, Zi, Liviu. dar fix ce trebuie. Zi acum. Dar fix ce trebuie este o altă bere pe care o vom degusta în altă locație. What? Ce s-a întâmplat? S-a schimbat Aici, formatul? la hangar, Despre ce este Ground vorba? Zero 2020, secolul 21. Al anului nostru, domnului nostru, nu contează. Rămâneți aproape. Rămâneți. Bine v-am regăsit. Bine v-am regăsit. Stimați Craft Bros. Ne-am împăcat cu trecutul, cum ar fi. Cum ar veni? Cum ar veni. Ca cum ar orice sosi. supererou care are un origin story. Exact. Am ar trecut face de arc story și acum suntem în prezent. Suntem înconjurați de o explozie de culori, Și acum o să fim înconjurați de o explozie de gusturi. de arome, mișto, Bun? pentru că bem Morning Glory. Morning Glory. IPA-ul, primul IPA făcut comercial în România. IPA-ul suprem. Este fix acesta, la un butelier. I-a păstrat pentru noi. No. Da. Eu nu vreau să stăm la discuții, vreau să bem. Nici eu. Da. Cheers! Cheers. Și eu. Cheers și vouă, Craft Bros. Cheers și vouă aici. Cheers peste tot. Se simte acel hamei. E ca și cum ar fi un IPA sau ceva. Cumva da. Cumva, da. Pare că are niște trăsături de IPA. Nu știu, dacă ar fi să-l bag într-o categorie, Așa. n-aș zice lager, Ok. n-aș zice nici măcar pils. Aș merge pe India Pale Ale. De ce India? Nu vreau să facem. Nu mai vreau să fac asta încă o dată. S-a întâmplat de Bun. prea multe ori. Devenim la realitate. Alin, Trebuie să vorbesc cu berarul, cred că a scăpat găleata cu hamei și tura asta în bere. Nu urăști când fac asta berarii. leu, da. Noi nu. Asta e și ideea. Ne plac astfel de greșeli. Păi Da. bun. Deci, am vorbit un pic despre cum ați ajuns până aici, dar acum că suntem aici, acum, orice ar fi aici, aici este un relativ spațiu temporal. Bun, suntem de fapt în zona unde se servește berea sau unde se servea Care în se interior. numește cum? Taproom, presupun, nu? Sau Loc cum ar- de joacă Loc de loc joc? de joacă. al producătorului de bere Ground Zero Beer. Am Aici înțeles. ne facem de cap. Cool. Cu ce ne trece prin cap? Gen cu un interviu de genul. Cu un interviu de genul. Și am încheiat toată locația pentru interviul nostru. Oh. Da, ca să știți, în momentul de față, noi am vorbit cu Alin, i-am dat un telefon și am zis, Alin, știi toată locația, te rog frumos să închid-o pentru noi. Cu pentru 5 că venim minute să filmăm. înainte. Da. Da. Și Alin a fost super de treabă și a zis, guys, da, bineînțeles, Pentru Craft Bros. Evident. oricând. Da, așa, din nou, revenind la realitate. Aici vii să-ți iei berea Da. când intri în incinta hangar. Uh-huh. E plin de tapuri din ce Da. văd. Câte tapuri sunt, de curiozitate, că nu le-am numărat. 20. 20 de 20 tapuri. de tapuri, de drafturi. Da. Și aveți posibilitatea să degustați la diferite cantități, pahare și chestii, în funcție de ce vă Paharele astea doriți. drăguțe care vă așteaptă sunt și pahare sănătoase de 400 de ml, dacă nu mă înșel. Mi se pare o experiență foarte bună pentru că poate eu sunt nou în domeniul ăsta, acum fiind la episodul de față Da. nu mă mai pot considera ca fiind un novice, să-i spunem, pentru că deja am degustat super multe tipuri de beri în tot formatul ăsta, dar poate e cineva care nu are nicio experiență în ceea ce privește berea craft și vrea să vadă care-i treaba și atunci vii aici, îți pui într-un păhărel micuț, guști 5-6 tipuri de bere, nu știu, și îți dai cu părerea, bă, îmi place asta, vreau un pahar mare de asta, nu e ca atunci Te când ajută îți să ai cumperi o sticlă de bere și zici, Exact. bă, fac, am cumpărat-o și acum ce fac, că nu-mi place. E un commitment acolo. Exact, Și exact. poate nu întotdeauna e nevoie de asta. Exact. Nu încerci să promovezi nimic. Mă bucur că subliniați lucrul ăsta pentru că e foarte important experiența pe care o propunem oamenilor aici la hangar și până și paharele și mărimea lor și stilurile de bere și numărul stilurilor de bere, toate fac parte din experiența pe care noi o propunem celor care ne trec pragul. Și acum vreau să te întreb, pentru că ai explicat foarte frumos care e ideea din spatele acestui loc, care este filozofia Ground Zero când vine vorba de tot ce înseamnă craft beer și crearea de super multe tipuri de beri. Cine e Ground Zero, efectiv? Bun. Ca idee principală, pe noi nu ne interesează neapărat numărul rețetelor,
și ne interesează să producem niște stiluri de bere care sunt populare în mișcarea de bere craft internațională, să le reproducem fidel în România cu accent pe calitate. Asta este viziunea noastră, filozofie, cum vrei să o numești. Ne inspirăm din ce se întâmplă în lume și încercăm să reproducem la scala care ne permitem în România. Am auzit că e o bere pe care ai încercat-o de la ei, care ți-a revoluționat un pic papilele gustative. Mi-a revoluționat orientarea în spațiu și timp. Nu doar papilele gustative. Și pe care vreau să o degustăm. O să o degustăm. Așa, dar unde o să o degustăm? O să o degustăm într-un alt decor. Așa. Până acolo, cred că ar trebui să le spunem și oamenilor care e faza cu episodul de astăzi și de ce tocmai acum apare episodul cu Ground Zero. Împreună cu Liviu, în momentul în care am gândit toată seria asta, am zis, în primul rând, vrem să descoperim beri noi, povești noi, gusturi noi. Așa a apărut Craft Bros. În al doilea rând am zis, cool, toate lucrurile astea or să se întâmple într-o anumită ordine, iar ultimul episod trebuie să fie ceva... Ultimul episod din București. Ultimul episod din primul sezon. Din primul sezon. Trebuie să fie ceva the shit. Iartă-mă, iertați. Nu știu. Exact. Urmează să bei o bere pe nume Imperial Fuck și să stai griji cum sună chestiile. Ideea e în felul următor. Pentru episodul de astăzi, și cred că acum ar fi bine să și anunțăm toată treaba. Episodul de astăzi este ultimul episod din primul sezon, Craft Bros în București, unde am încercat să descoperim cam ce eroi locali ai capitalei. Exact, artizanii locali. Special pentru episodul ăsta o să urmeze un blind tasting între domnul Alin aici de față și domnul Liviu aici de față. Eu, având în vedere că sunt încă cu roțile ajutătoare cumva în tot ce înseamnă domeniul de craft, o să fiu arbitru și cel care le pune bețe în roate. O să am grijă ca cine trebuie să câștige să câștige. Alin, tu te bagi în toată chestia asta? Da! Am uitat să te întrebăm pe tine. Iar avem bere! Am văzut că aveți și șpriț, dacă vrei să... Dacă vrei să nu faci trecerea asta către berea craft atât de bruscă, poți să bagi un șpriț. Și acum momentul de trivia. Știai că există o floare care se numește Morning Glory tocmai pentru că ea înflorește dimineața? Asta le spui fetelor pe bune? Odată da, a doua oară check it out. Wikipedia, Morning Glory, căutați și o să vedeți. Atunci erectez un pahar pentru asta. Și nu e de la bere. Noroc, guys. Cheers. Este și un album de la Incubus numit Morning Glory. Și de asemenea o expresie între fumătorii de cannabis este că dacă ai fumat într-o seară și ai adormit de la prea mult fumat și te-ai trezit dimineața și ai găsit în scrumieră o bucată din țigara rămasă de aseară, este Morning Glory. That does sound like some Morning Glory. Sună Wake and Bake din partea mea. Wake and Bake? E acolo. Da, dar Wake and Bake implică că dimineața depui un efort. Asta e surpriza din scrumieră. Exact. SS-ul, cum mi se mai spune. Acum înțelegi la ce ne-am gândit? Nu, despre ce este vorba aici. Bun, mergem să degustăm niște beri și afară? Haideți cu noi. Haideți cu noi afară. Ne vedem imediat. Așa. Decât asta. Nu există pe lume. Am căutat. Am întrebat 100 de români. Ați văzut o bere mai prost colorată? Au fost unii care au zis ce e bere. Inodor în culoare insibită. Uite, alții care zic, nu știu, domnule, eu nu sunt de aici. Da. Iar voi, ce spuneți voi? Cum vi se pare acest Imperial Fuck pe care tocmai acum îl degustăm împreună cu Alin? Alin, care este The Grandmaster of it all. Grandmaster Flash. Al mișcării Berry Craft din România. Acum, în setup-ul ăsta, noi o să degustăm această minunăție de bere Imperial Fuck, care de fapt este un Imperial IPA, nu-i așa? Doamne! Exact. Primul Imperial IPA
de pe meleagurile noastre. De fapt, toate cele 3 stiluri pe care am degustat astăzi erau stiluri care încă nu se brasau în mod comercial în România la momentul respectiv, în 2013, nu? Da. 2013 este firma, 2015 am ieșit pe piață cu toate produsele. Ok. Deci, ok, de vreo 5 ani. Deci, cam de vreo 5 ani, dar nimeni nu mai ține socoteală. Întrebarea e ce o să se întâmple peste următorii 50 de ani cu Ground Zero și care e planul de viitor. Pot să spun atât. În gama experimentări pe care am dezvoltat-o pentru beri pe care le facem o singură dată, ne-am ales un cod din 3 cifre pentru următoarele beri. Ce vreau să spun? Așa. Suntem la 009. Am înțeles. Deci până la 999 mai sunt, nu știu, vreo 200 de beri. Hai numără, nu noi. Exact. Setup-ul l-am creat, urmează doar să inventăm și berile. Mamă. Dar berile pe care le aveți acum de bază vor rămâne de bază întotdeauna în portofoliu? Cel puțin cele 3 cu care ne-am lansat. Așa. Deci cele 3 pe care le-am degustat în emisiunea de azi. Practic primele beri de genul ăsta din mișcarea de bere craft internațională care au fost aduse, să zic, în țara noastră. Sessionable Pale Ale-ul, IPA-ul și Double IPA. Da. Pe lângă asta vom avea mereu în portofoliu beri care o să diversifice, să zic, selecția de produse și o să ofere și altor consumatori care nu caută neapărat beri hameiate și așa mai departe. O bere neagră, o bere gourmet pentru mâncare, o bere... Depinde ce ne mai Locația voastră oferă și mâncare din ce am văzut, deci poți să faci și beer food pairing. Exact, noi am început să facem ceva evenimente în direcția asta în care să le recomandăm oamenilor ce să comande de mâncare cu anumite beri sau ce să comande de băut cu anumite preparate. Întrebarea mea este în contextul actual, pentru că știm cu toții că anul 2020 a început într-un fel cu așteptări pentru toată lumea, de pe tot globul. Iar în momentul de față e kind of fucked up, adică nu prea poți să preconizezi cam ce o să se întâmple, ce o să fie. Oamenii care, again, în contextul actual nu se știe ce se întâmple cu localurile, cu berăriile, cu... De unde pot comanda oamenii berile voastre dacă ei se uită la noi și zic, cum bă, vreau să beau... Ground Zero la consumator acum? Ce este făcut în perioada asta și ce am făcut noi ca măsură de a ne adapta, este că am dezvoltat shop-ul online. Bun. Practic, orice persoană interesată de produsele noastre poate comanda de pe site-ul nostru și ele sunt livrate. Site-ul nostru care este? groundzerobeer.ro. Perfect, perfect. Deci dacă vreți să beți un Easy Rider ca să începeți toate treaba, după aia un Morning Glory. Să vă faceți curaj pentru acel piesa de rezistență pe care o degustăm acum, Imperial Fat, care cât la sută alcool are? ABV? Cât trebuie? Răspuns corect. Bun. După cum v-a promis partenerul meu de băut beri, din întâmplare aveam un chip la mine, dar nu chipul lui Bill Gates, să fie clar. Alin este un jucător de poker destul de împătimit din ce știu și ne-am gândit că n-ar avea sens să închidem așa banal sezonul 1. Așa că eu cu el vom participa la un fel de challenge în care... un fel de challenge, challenge-ul în care vom încerca să ghicim ce beri degustăm în timp ce suntem legați la loc sau ceva de genul. Dacă mă bați la a gusta berile mele... Primesc berăria, perfect, yes! Gata, s-a notat! S-a notat, a zis da! Din montaj o să zică da! Consider că nu e cea mai profitabilă chestie, e posibil chiar să fie mulțumitor, da? Bun, păi facem miza cu jetonul? Da, primesc jetonul lui Alin. Iar ce valorează mai mult decât o fabrică de bere, oricum știu eu piața mai bine. Exact, dacă știi poker, poți să-ți faci 100 de fabrici. El știe poker, că am mai văzut. M-am uitat eu când era la TV, am prins eu cum stă treaba. Sunt niște televizoare în barurile de la țară cu niște butoane în față și acolo poți să vezi poker mult. Păi bun, eu zic că ne facem un pic de curaj. Dacă nu exista deja. Întotdeauna. Alin e gata oricum. Da. Și o să schimbăm un pic decorul. Voi rămâneți cu noi pentru că urmează
Blind Beer Tasting punctul 0, ca să punctul 0 al blind tastingului de bere craft românească artizanală de pe YouTube. Hashtag Craft Bros, hashtag Ground Zero, hashtag nu știm ce facem. hashtag de ce n-ai dat subscribe, like, share și toate cele. Exact. Berea e bună. Că ce contează la finalul zilei, până la urmă. Exact, Cool. exact. Let's Bun. do this. Hai să o facem. Cheers, guys. Cheers. Cheers și vouă, guys. Noroc. Dragilor, ne-am mutat în interior pentru că afară era mega întuneric și n-avea rost să pierdeați toată distracția din toată nebunia asta. Robert, mă ajuți, te rog frumos, cu caietelul, în primul rând. În cazul în care nu s-a văzut, deci noi am ales o listă de 10 beri din portofoliu. Astea sunt, e random, ei habar n-au care e ordinea în care or să deguste berile respective. Una este surpriză, experimental. Eu o să notez răspunsurile lor și să-i dăm drumul. Robert, mă ajuți, te rog, cu prima bere? Deci eu spun primul ce bere e, da? Liviu o să spună primul care bere e. Ok. Bun. Să mă asigur că nasul e... Perfect. Dați-mi voie să vă Vai. ajut la tine. Ok. La tine. Stați. Da, Ia în mână. Pot să iau o mea? Da, te rog. Știu ce. Și acum, Ok. cheers. Ok. Mă bucur că e nasul descoperit, pentru că așa cum v-am spus în 10 episoade până acum sau cât am apucat să filmăm, mirosul e extraordinar de important. Abia acum îl vom pune la test. Corect. Ok. Și n-am voie să spun decât direct berea pe care o beau. Răspunsul N-am voie să inițial spun ce e la simt. final. Da, ok. Deci ce spun, ce mi este pe gură e... Da, tati. N-am idee ce este. N-am nicio idee ce. Tu vorbești serios? Da. Wow. Eu am niște idei ce ar putea fi. Bun. Știu ce nu este. E mai degrabă. Hai, Dai, lăsați mai vreau palavra să- vrăjeala. Vreau să auzim care este răspunsul vostru. Liviu. Ok. Ok. Să-mi asum faptul că este Deranj IPA. Deranj IPA. Da. Ok, bun. Split. Bun. Stați un pic că nu funcționează pixul. Numai puțin. Split da pot. Bun. Foarte bine amândoi. Da, pot. Mulțumesc frumos. Numai puțin că Robert are un picuț de treabă. Până vine asistenta TV. Noi am vorbit cu asistenta TV. Astăzi filma ceva la Capatos și nu a putut să Așa ne că am ajute. găsit the next best thing. The best thing. The best thing. Ok. Care este Robert. Următorul candidat, aici Alin, aici Liviu. Ok. Vă rog frumos să mirosiți. E altceva deja. Ok, vă rog să mirosiți. Dude, fuck. Și să-mi spuneți care sunt părerile voastre vis-a-vis de ceea ce degustați în momentul de față. V-ați ascuțit simțurile acoperindu-vă unul dintre ele. Întrebarea este cât de ascuțite sunt. Poate să taie foaia în două sau nu? Liviu, răspunsul tău este Gypsy Porter. Gypsy Porter la Liviu. Da. Bun. Experimental. 007. Bun. Foarte bine, îmi place ce văd până acum. Mi se pare că sunteți doi candidați pregătiți pentru Mă bucur proba că asta. măcar ne-am dat seama că e neagră. Am zis, asta e clar neagră, asta e clar bere neagră. Mie îmi place super mult pentru că, la fel cum pot vedea și cei care ne urmăresc, oamenii și-au dat seama că este o bere neagră, ceea ce e wow. Înseamnă că sunt niște proprietăți destul de relevante pe acolo. Asta sau poate că voi aveți niște simțuri foarte ascuțite. Vom vedea. Asta mi se pare foarte tare în toată competiția asta. Da, Partea bună este că s-a întors Robert, Da. care o să ne ajute acum cu cea de-a treia bere. da. Bun, Ce mai ai pentru noi? Bag-o pe aia, Robert. Mamă. bag-o piesa 6, te rog, Robert. Acum. Vine acum. Așa, perfect. Mulțumesc. Bun, Ta. bun, îmi place. Asta nu știi, este? Wow! Wow, Liviu, să dea dracii să ridici. Nu, ca să pot Covertura de mirosi. Știu ce este. Bun, îmi place. și la primul. Nu da din casă, Robert, te rugăm frumos. Mamă.
Ce degustă băieții la masă în momentul de față? Ha, asta nu mai știu ce. Fuck. Hai băieți să vă aud. Deranj oranj. Deranj oranj la Liviu. Teran Jipa? What? Bă, deci mă distruge când la ori. Este posibil să-i fost oranj, dar merg pe asta. Până acum niciunul n-am căzut de comun acord la vreun stil. Ceea ce e foarte bine dacă mă întreb pe mine, pentru că oamenii care ne urmăresc se vor distra. Copios? Copios este cuvântul pe care îl căutam. În timp ce am pierd berăria, nu? Așa, pentru că Robert e un pic prins cu clienții de la bar. În momentul de față o să aduc eu următoarea bere. Te rog, Albert, adu următoarea bere. Client. Adu-o pe aia, știi tu care. Bun. Odată. Aud pahar. Aud pahar. I-auzi și celălalt pahar. Pot să încep să miros de gust, da? Acum băieții degustă următoarea bere. Mamă, ce mișto. Cea de-a patra bere din portofoliul. Vai. Ce bine miroase. E așa? E așa? Miroase bine, dar Oh my god, yes. poate mirosul ăsta să vă conducă către răspunsul Da, adevărat. răspunsul este da. Bun. Și anume, îmi place. oricum nu aveam de ales, Bun. ceea ce Bun, cam asta îmi e, place da. foarte mult această încredere pe care voi o aveți. Liviu, aștept un răspuns de la tine. Ăsta este Cox, adică Imperial Stoutul celor de la bun, Brownsville. bun. Experimente eu. Cox, da? Da. Bun. Iar tu, Alin, o să Mânca spui pentru ea. Gypsy. Pentru Gypsy? că asta i-a rămas, pentru că a zis... Gypsy Porter, a da? zis, Da. invers. Bun, am înțeles. Ok. Dar e clar că am eliminat berile negre deja, deci e clar că am scăpat de ele. Mie îmi place foarte mult pentru că voi E sunteți clar! Sunteți pe ele. Sunteți pe ele. Urmează, Aoleu, mi-e frică, cred că îmi dau seama dacă am făcut o greșeală. urmează berea numărul 5 pentru băieții mei aici la masă. Vă rog frumos, Alin, poți să miroși? Te rog frumos, e ok? Liviu, ce-ți spun tati papilele alea? Wow. Papilili. Jesus fucking Christ. Exact. Oh my god, ok. Eu nici nu mai știu ce am ales până acum. Trebuia să zic la toate Morning Glory. Așa aveai sigur una. Care știe că, da. Fii atent, fii atent, fii atent. Ești zi, atent? Liviu, zi, Liviu. Imperial fac. A zis-o, Liviu a zis-o. Ce să fie din partea lui Alin? Wow. Să fie oare influențat de Liviu? Să nu Să fie. pot să... Am voie Să revizuiești ce ai zis mai devreme? nu să revizuez. Niciodată. Deci trebuie să aleg alta. Nu, Nu poți să alegi alegi, Imperial exact, Fact la exact, toate. nu e- Poți să alegi deranj oranj la toate. Poți să alegi... Că tu trebuie doar să stabilești care știu ce e asta. răspunsul. E băgat în corp. Cum? E băgat în corp. Trebuia. Tu ai ales Imperial? Eu am ales Imperial Fact la asta. Imperial. Imperial și la Alin. Imperial ce? Stai. Fac. Ok. Bun. Că există și... Mă rog, Bun, de bun. fapt nu, asta e că am trecut de Imposibil. experiență, deci nu putea să fie Bun, Kyoshu. bun. Mamă, ce mă bucur că m-am prins! Cum? Hai, Robert, Imposibil să hai dai cu seama. următoarea Dacă mă bere. gafam cu Imperial Kyoshu, Și acum urmează berea numărul 6 pentru băieții mei. Liviu, aici e paharul tău. Da. What the fuck? What the fuck? Dude, what the fuck? No! Mistakes have been made. Cu aia ăsta e cocos direct. Bun, Fuck me. ai ales? Păi. Wow, cum miroase. E clar că e o singură bere care poate fi asta, sincer să Așa, fiu. și aceasta este? Una pe care deja am zis-o, din păcate. Dude, Păi, mai pot schimba ceva acum? Spune! again, tu poți să spui aceeași bere vreme de 10 beri. Ok, ideea este că asta, dar asta cu siguranță... Ok. Așa.
Ăsta e Experimental Stout. Bun. Cox. Asta e Răspuns final. Cox. Asta e, da, nu. Deci poți să ștergi Coxul pe care l-am menționat adineauri. depășit. Ăsta este Cox! Alin, părerea ta de... Vrei să terminăm o liniuță pe masă aici? Cred că am băut Cox. Ok. It's not the first time he said. Bun. Am auzit că se mai fumează. Nu, se trage Bun. pe ochi. Urmează berea numărul 7. Aici, pentru tine. Mulțumesc. Aici, pentru tine, Alin. Hai să vedem băieții mei cu nasul fin ce zic ei. Mamă, ce blană miroase. Deranj, nu zic. Te rog, nu. Fără Am- exprimări de poziții. A fost doar din miros, n-am gustat, deci să nu te iei după mirosul meu. Ce bine miroase. Jesus fucking Christ. Chiar miroase super bine. Mi-e frică să spun... Știu. Sincer, cred că ăsta e Easy Rider, sincer. Bun, Ai ales? Am ales Easy Rider. Deranj oranj. bun. Câte beri mai avem, by the way? Bun, mai sunt încă 3 beri. de Ce naiba degustat. mai știe? Următoarea ne-am dat- este berea numărul 8 pentru băieți. Oricum ne-am dat seama că e imposibil să Robert, îți mulțumim frumos pentru ajutor. Puteți să mirosiți berile. în momentul de Deja față. știu din miros, e. Clar. E clar ca bună ziua. Ce naiba mai e și asta? Știu. Zim. Guten Morgen. Stai. Asta este deranj blondă. Asta e deranj blondă, clar. Din miros, fără să gust, subscriu. Nu, asta e deranj blondă, asta e clar. Adică deranj... Deranj blondă, nu știu, aveți altă denumire pentru ea? E un lager blond, nu? E deranj blondă. Chiolș. Nu te cred, nu. Tu zici că e chiolș? Nu e. Păi, deranj blond de chiolș. Ok, ăla e ca stil, dar adică putem cădea de acord că e deranj blond, nu? Deranj blond. Ok, bun. Am Amândoi dat am zis amândoi. deranj blond, da? Bun, deranj blond. Foarte bine, îmi place. Bueno! Băi, ce-mi place că voi chiar v-ați pregătit pentru proba asta. Asta îmi place Ca super și cum mult am... la ei. Ne dai nouă fabrică sau? Deci că n-am ghicit niciuna. Băi, nu, eu simt, la modul cel mai serios, simt că 3 din ele au fost ghicite clar. Bun, îmi place. Bun. Aoleu, ăsta e mă ăla de la Domnul Livian. ce bine. Livius, Titus Livius. Holy shit. Așa. Fuck. Fuck. Mi-a costat. Nu e nicio problemă. Pentru că o punem la loc și ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Bine că a fost în bere. Bun. Dude. Da. Liviu, te ascult. Răspunsul tău final pentru cea de-a noua bere este? Cred că abia ăsta e deranjarea, sincer să fiu. Bun. Cred că asta... Deci ăsta e deranj-oranj. Cred că abia Răspuns asta e final. deranj-oranj. Bun. Split the pot. Bun, split the pot. Bun așa. Și acum, băieții mei, Câte mai avem? Mai avem una sau numărul două? 10. Asta e berea numărul 10? Berea numărul 10. Fuck. Mai avem Morning Glory Așa. Hai, nu le lua până linia. Exact. și Easy Rider. Bun. Liviu, take your time. Atât îți spun. Take your time. Cred că, de fapt, ăsta e deranjarea. Ăsta e deranjarea. Ok. Bun. Nu știu ce zic. Bun. Să-mi spui când putem să ne dăm jos. Nu, stai puțin, că mai are și Alin. Alin, răspunsul O tău este... secundă. Ce? Morning Glory. Morning Glory, bun. Acum, băieți, vă rog frumos să vă dați jos blindfoldurile. Lumină! Felicitări! Sincer, v-ați descurcat mult mai bine decât aș fi putut să o fac eu vreodată. Astea sunt berile pe care le-ați degustat. Nu văd nimic. Așa, dar v-ați bizuit pe celelalte simțuri ale voastre. Da. Vi le-ați ascuțit în așa fel încât, băi, v-ați dat seama de chestii, mă. Mamă, dar ce puternic! Și răspunsul final este: Liviu, câte beri crezi că ai ghicit? 4. Foarte bine, 2 beri ghicite.
Așa. Alin, cum crezi că ai stat? 5. Băi, incredibil, dar au fost 5 beri ghicite. Felicitări, ți-ai păstrat berăria. Noi mulțumim frumos că v-ați uitat. Ați fost alături de noi tot sezonul. Pe tot Asta parcursul, este da. ultimul episod. Mulțumim oamenilor de pe Patreon care ne-au susținut și ne susțin în continuare. Urmează să facem o grămadă de căcaturi super șmechere. Da. Rămâneți aici și o să revenim cu vești despre sezonul 2. Despre sezonul 2, dar între timp, vorba ta, o să facem tot felul de content jucăuși. Exact. Aș putea spune. Exact. Și nu uitați, nici o zi fără o bere bună.